Astăzi vom face un scurt review pentru Coolpad 7728. Avem două telefoane în acest review. Primul este cel rutat și cu o versiune customizată de Android. Al doilea este cel cu softul original, nerutat și nemodificat. Să vedem și ce conține pachetul. Regăsim telefonul. Un acumulator de 1600 mAh, cablul de date micro USB, căștile hands-free, încărcătorul și carticelele cu instrucțiuni. Telefonul este un smartphone cu Android 4.0, dual procesor în apel, are două simuri active în același timp. Partea frontală regăsim 3 butoane tactile, avem camera, senzorul de proximitate, speakerul, mofa jack de încărcare și ce audio, butonul de power, camera, iar în interior regăsim și slotul de card, cele două sloturi de memorie, difuzorul, Acesta este telefonul cu versiunea customizată. Are acces super user, Google Play, meniul limba engleză, deci nu s-a schimbat absolut nimic în soft. Și versiunea cu softul original. Aceasta are câteva aplicații preinstalate pentru Office, iReader, YouTube, Messenger, e-mail. În schimb nu are Google Play, nu are acces super user,
Nu s-a intrat pe soft, nu s-a făcut resoftare pentru a avea Super User și Google Play. Practic rulează sistemul original din fabrică. Să vedem și punctajul la Antutu. 7022 de puncte. Aici regăsim câteva specificații ale aparatului. Fabrica Yulong, rezoluția ecranului, modelul, tipul procesorului, dual core, pentru a putea descărca aplicații, programe sau jocuri, accesați One Mobile Market. Dispune și de senzor gravitațional și control, multitouch. Aceasta este pagina oficială din China, pagina distribuitorului se poate schimba. Apăsați pe acest fluturaș, apoi pe Settings, General, Set Homepage. Apoi dăm Restart. Ambele versiuni sunt curățate de aplicații chinezești. Pentru a putea înregistra convorbirea în apel, nu aveți nevoie de alte softuri, doar efectuați numărul, selectați unul din simuri, apoi în timpul convorbirii sau înainte de aceasta, apăsați pe acest fluturaș, va apare o opțiune și apăsați apoi pe Recording. Ce este foarte interesant la versiunea customizată, atunci când îl închideți și îl deschideți, nu va apare logo-ul China Unicom. Da, să vedem și la acesta.
Cam asta a fost tot. Pentru mai multe detalii vă așteptăm pe site-ul nostru solomobiles.ro.